Bună ziua, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi o să vă arăt cum se aprinde cuptorul unui aragaz și să vă prezint și un pic aragazul. Dăm drumul la butelie, da? Așa. Apăsăm un pic. Vedeți? S-a aprins ochiul. Vedeți? Da? Și celălalt ochi. Ia. Dăm un pic camera ca să și vedeți despre ce este vorba. Da? Așa. Da? Uitați un pic ca să și vedem cu toții și să înțelegem ce și cum este. Apăsăm acest buton, al treilea buton, este de la cuptor. Este de la cuptor. O să vă arăt acum și cum se aprinde aragazul. Să scot tava. Ca să vedeți un pic de încăpătoare a cuptorului. Să vă arăt cum se aprinde. O secundă. Deci, am dat drumul la butelie. Ținem rotim de buton. Ținem apăsat în același timp. Ținem apăsat de el. Numărăm 1, 2, 3, 4, 5 și cuptorul nostru s-a pornit. Da? Încă o dată vă mai arăt. Am stins. Ținem apăsat. Ușor apăsăm ușor. Rotim butonul în același timp. Și numărăm 1, 2, 3, 4, 5. Și cuptorul nostru s-a aprins. Da? Ia. Are și timer. S-a aprins și destul de încăpătoare și tava. Este destul de tare și tava. Și încăpător. Ce-mi place la el, că are grade de temperatură cuptorul. Știi exact cum să-i dai 150, 200, 250, 275. Și acum s-a oprit. Flacăra, după cum am zis, e destul de mare. Cuptorul nostru nu mai este aprins. Haideți să-l pornim. Da? Rotim, ținem apăsat. 1, 2, 3, 4, 5, s-a aprins cuptorul, da? Deci, se aprinde, doar că ținem apăsat și el se aprinde. Asta e tot. Se aprinde, se vede acea luminiță albastră, dacă sting asta. Se vede, da? Cuptorul este aprins. Cam asta e. Are un grătar. Să vă arăt un pic, deci are și un grătar aici. Da? Mai are încă o tavă. Aceasta este o tavă mai întinsă și mai are o tavă mai adâncă. Este destul de încăpătoare. Tavă. Are jos un sertar de depozitare. Și asta este lumina cuptorului.
cuptorul, gradele, foarte interesant acest buton, are și gradele temperatură, adică știi exact cam pe unde ești, 275, 250, 150, nu? Aprindem un pic, s-a aprins, da? S-a aprins, da? Și cam asta este. Cuptorul. Nu-i fac reclamă, vă arăt așa ce mi-am cumpărat. Eu nu-i fac reclamă. Mulțumită de cuptor. Acum voi decideți. Vă doresc multă sănătate și, de ce nu, să vă spun, și poate faceți ceva la, eu știu, poate gătiți ceva la acest cuptor și să vă spun poftă bună. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube pentru noutăți.